Toate conflictele pot fi rezolvate, spunea Marti Ahtisaari, laureat al Premiului Nobel pentru Pace. Comunicarea poate deveni cheia succesului în relațiile dintre autoritățile centrale ale Republicii Moldova și UTA Găgăuzia. Urmarea parafării acordului de asociere cu Uniunea Europeană și ulterior a referendumurilor din 2014 din Găgăuzia, declarate ilegale de autoritățile centrale, au crescut disensiunile dintre Chișinău și Comrat. Pentru aplanarea neînțelegerilor dintre autoritatea centrală și cea de la Comrat, părțile se așează la masa de dialog. În anul 2015, Parlamentul s-a adresat organizației SEMAI, Fundația pentru Pace Marti Ahtisaari, pentru oferirea serviciilor de mediere și expertiză în vederea stabilirii unui dialog constructiv dintre Chișinău și Comrat. Astfel, în noiembrie 2015 a fost creat grupul de lucru parlamentar privind Găgăuzia, compus dintr-un număr egal de reprezentanți ai Parlamentului și Adunării Populare a Găgăuziei. Grupul de lucru este o platformă de dialog permanent dintre Parlament și Adunarea Populară a Găgăuziei. Numărul de reprezentare din ambele părți constituie câte 7 persoane. Crearea grupului de lucru are drept scop asigurarea unui dialog continuu dintre centru și autonomie, reflectarea statutului special al Găgăuziei în legislația națională, clarificarea competențelor autorităților centrale și celor ale autonomiei. Grație expertizei sau atragerii experților internaționali, activitatea acestui grup este una eficientă, este una permanentă și care pune în abordare anume acele subiecte importante pentru ambele părți. Este important de menționat și implicarea Secretariatului Parlamentului, care vine cu expertiză pe partea de elaborare a anumitor inițiative legislative. Будем искренни, в 2015 году создав официально рабочую группу, это, наверное, за всю историю взаимоотношений Комрата и Кишинева стала первой вот такой институциональной платформой, утвержденной на таком уровне. Более того, создание этой платформы поддержали внешние партнеры, и прежде всего посольство Швеции и фонд мира Марти Ахтисарая, да, в лице проекта SEMAI. Скажу честно, по моему мнению, без этого проекта и не было бы функциональности рабочей группы. Самая главная цель этой платформы – это уважение и доверие. Since 2015, there have been many changes in the political scenario, the governments of the Republic of Moldova. Despite all these different changes, despite all these different legislatures, I think that the platform continuing on this mandate is a real success. În perioada de activitate a grupului de lucru au fost obținute mai multe rezultate în domenii prioritare Găgăuziei, inclusiv în domeniul socioeconomic. Spre exemplu, în 2016, în cadrul ședinței guvernului care a avut loc în Găgăuzia, a fost adoptat Planul de Dezvoltare Social-Economică al Autonomiei pentru anii 2016-2019. Adoptarea acestui plan a fost un rezultat direct al activității grupului de lucru, deoarece reflecta prioritățile Găgăuziei identificate în cadrul platformei de dialog dintre Chișinău și Comrat. Ulterior, pe baza acestui plan, au fost implementate o serie de proiecte care au avut un impact pozitiv asupra calității vieții cetățenilor din regiune, cum ar fi repararea drumurilor, îmbunătățirea condițiilor de studii în instituțiile preșcolare și așa mai departe. Un alt rezultat a fost adoptarea de către Parlament al pachetului de consultări reciproce. Acesta prevede consultarea de către Parlament a organului legislativ din Găgăuzia cu privire la toate subiectele legate de autonomie în procesul de elaborare a legii. Similar, Găgăuzia poate consulta autoritățile centrale pe diferite tematici legate de legile elaborate de autonomie. Grupul de lucru a adoptat circa 60 de decizii comune. Din 2015 au avut loc peste 25 de ședințe oficiale și peste 50 de întruniri informale. Au fost analizate peste 600 de legi și elaborate circa 30 de proiecte de legi, 9 dintre care au fost aprobate în Parlament.